Bună ziua lume, eu sunt Claudiu, uite bă cu amicul meu Cristis Gaming, azi vom juca Skywars. Unde Salutare. ești? Unde ești? Mă duc să sar. Hai că sunt aici deja. Pui mei că data trecută am făcut o încercare. Pleacă mă, daci! Ai sărit? Da, da. Dar nu cred că te-o da cu mine în echipă. Pleacă! Bun, am revenit. Am intrat într-o nouă arena. Dacă aș fi știut ce s-a întâmplat. Mi s-a auzit la mine în video. Mă scuzați. O să vedem la mine în video. Păi că nu mai pot. Am o soră rău dusă de acasă, deci îi chiar lovită în cap săraca de... Ce să zic? M-am crizat și eu un pic. Un pic mai mult. Uite. Am picat. A picat? Am dat ca un nab pe lângă. Vom pune pauza acestui clip? Sau nu, da, n-are rost. Mergem la Clau, la unde. Bine, nu suntem cu Clau, deci vom pune pauză până când vom intra într-o altă arenă. Ioi, că dă fututul. Am căzut? Ce arenă ești? Tot aia, cum nu ești. Nu mă, da, nu ne-o dat în aceeași arenă. Ăsta are chilaură! Te-o omorât? O da cu spatele. Ați văzut, oameni buni? Te-o omorât? O să vezi la mine pe filmare cum o da cu spatele căcatul. Unde ești? Aici, pregătit să sar. Ui cât a lagul. 3, 2, 1 și am sărit. Ai intrat cu mine? Bun lume, am revenit din nou pe o mapă. Eu am prins un hacker. Bă, ce mă poate enerva hackerii. Jur. Da, știu și tot asta. Te-am văzut? M-ai văzut? Da. Ești lângă mine? Nu, sunt mai departe. O sabie te-am și o armură, bă. Hai. Da, oi, ce armură complexă am primit, bă. Așa. Bă, dar-mi fac armură de diamond. Adică este aici diamond, de ce să-l irosesc eu? Eu mă duc pe mijloc. Da, îmi fac acea armură, sau fac o săbiuță. Tu nu știu ce faci, dar eu mă duc pe mijloc. Da, ai bețe? Este copaci. Da, nu poți uita. Ce vorbești? Așa, am ajuns pe mijloc și ne-am gliciuit. Bun. Uciordește-mi și mie ceva, bine? Da, să știi. Ai murit? Nu, da, sigur. Eu, când am iteme să mor. Te auzi? Da. Ar trebui să pleci de pe aici, mă. Pocicia la bătaie. Și am belit pula. A, uite, este diamond la... Pe care au venit aici? Ai! Ați văzut? Vedeți, oameni buni, câta chilaura pe el? Vedeți câta chilaura îl mâncă? Ioi, dar chilaura îl mâncă pe ăla, să-mi ba pula. Să-mi ba... Nu, scuzați-mă pentru... Uite. Vezi că poate prins hackerul. Fută Dumnezeu pula. Vezi că vine unul. Îl miros. Uite, de aici, așa, paci vine, e după copac. Am mirosit? Dar știu și eu să pun pauză, bine, așa. Ia treci tu în coace. Bă! Bă, da! Ce-a bătut? A murit. Ce-a bătut? A murit. A, cred că ai prins hackerul. Aha, ia uite. L-am omorât. Ai prins hackerul? Da. Hai de pula mea, dar mă enervează hackerii. Pantalon, uite, pantalon de diamond.
Unde? Aici, pe jos, de la ala, de la iteme. Aici pe jos. Vezi? A, dar ai murit? Da. Au venit unul cu chilaura pe mine, mă. E acolo doi teameri. Mă duc la ei imediat. Mă duc Nu, la- serios, la ei. Bă, dar nu mă pot lua pantalonii ăia. Uite o pizdă. O fetiță. Dă-te morți, mă, te dreanță. Și ăla așteaptă după gagica sa. Vrea și o fută. Oh, fii atent, mă. Uda caz, mă, odată morți, mă. Gata. Vezi că au săbi encantate. Poate să aibă și pe masă. Înspre mijloc? Să mor! Da, ați văzut ce s-a întâmplat, am plecat ca un alt. Bun, mai jucăm o tură și după aia gata. Jură-te că așa... Vai. Am picat ca un alt, stai să văd de cât e. Minute, minute 7. Unde ești? Aici să aștept după tine să sară. Hai facem un episod de 17 minute atât. Nu, că e ultimul ăsta. Doamne, de prima parte să nu fie hacker. Da. Nu la mine. Nu spune. Ce? Am oprit filmarea. Ai oprit-o? Bun, am revenit. Din păcate. Am oprit din greșeală filmarea. Așa. Mergem încoace. Frumos. Elegant. Așa. Cu cea mai armură complexă o am eu. Pantalon de fer și buz de diamond. Da. Da, da, știi, așa mă bucur, bă. Eu n-am niciun asta, niciun item ca lumea. Știi, unul poate să treacă dintr-o dată cu o stai că este o gaură. Eu fac aici o casă. Nu serios. Așa. Și să plecăm în luptă, cu un topor. Ui, găurița. Nu gândea acest... Duce acolo. Am nevoie de cine? Dreanțul dracu. Bafta. Uite pe ăsta, că ești șmecher. Du-te, fraiere. Am murit? Da, am murit. A tu? Nu, ăla. Ah, mă gândeam. Dar nu mi-ar da o spaute sabie de damă. Ești la spawn? Nu. Eu dă unul cu ouă! Nu! Și m-a dus grosul s-a mort-o! No. Amen, boi. Asta înseamnă să joc Skywars. Să te enervezi cât poți tu de tare. Și strigă! Cristi! Pardon. Uitați porcul. Între timp ce filmează. Ui, ce mă enerva mapa de asta. Sunt invizibil. Invizibil. Zi dacă dă cineva. Stai că mă duc la tine. Dar mai e doar unul. Ăla dă pe mijloc. Da, tu cu unul. Stai că nu sunt la tine. Da, e pe mijloc. A, păi are aproape tot. E full de MD aproape. Nu, ești pe el, mă. Uite-l. Are sabie diamond enchantată. Ești pe el. Nu e hacker. Ha, jumătate de minut, m-am omorât. GG. Bravo acelui nehacker. Și cam atât a fost și cu acest episod. Ne revedem la următorul normal. Eu am fost Cristi. Iar eu am fost Claudiu Zără și să nu uitați de like. Să nu uitați de like, subscribe, share, tot acum. Ne revedem data viitoare. Pa, pa! Ciao.